În prima zi de școală, reprezentanții elevilor și părinților au protestat la Ministerul Educației. Au adus cu ei sorcove și liste lungi cu nemulțumiri. Nu există în foarte, foarte multe licee, nu există dezinfectanți, nu există săpun, nu există higienică în baie, nu există teste de COVID, nu se dau teste de COVID la timp și trebuie neapărat pusă la punct. Altă problemă, olimpiadele, faptul că s-au anulat încrederea la limba și la literatura română nu se mai dă, la limba engleză nu se dă, la istorie nu se dă și nu știu exact despre încrederea la religie. Suntem nemulțumiți de sistemul nostru de învățământ, că nu este foarte bine planificat. Noi considerăm că multe decizii se iau de pe o zi pe alta. Consider că ar fi trebuit să fie în vacanță, deoarece este mult prea puțin timp în vacanța aceasta de iarnă. În momentul de față, cea mai mare problema mea a fost această scurtare a vacanței de iarnă, pentru că un copil are nevoie de odihnă. Elevii de gimnaziu și liceu s-au întors în bănci mai devreme cu o săptămână din cauza vacanței forțate de la sfârșitul lunii octombrie. Până pe 14 ianuarie, copiii vor recupera ce au pierdut în primul semestru din cauza pandemiei. Se pot da chiar și teze pentru încheierea mediilor, dacă nu s-au susținut înainte de sărbători. În marea majoritate a situațiilor, tezele s-au susținut. Dar Ministerul Educației a transmis în unitățile școlare că tezele se pot da în situații excepționale și în ultimele două săptămâni ale semestrului. Ministrul Educației a modificat structura anului școlar pe 5 noiembrie. Prin urmare, semestrul întâi se va încheia pe 14 ianuarie și a dispărut vacanța intersemestrială, iar semestrul al doilea va începe pe 17 ianuarie. Elevii vor mai avea vacanță abia de Paște. Ne confruntăm cu cea mai scurtă vacanță de iarnă din istorie. Cel mai bine ar fi fost să se recupereze o săptămână prin școala altfel, cum este și acum, și o săptămână să fie la decizia profesorului. Aproape 150.000 de părinți au semnat o petiție online prin care cer extinderea vacanței până pe 9 ianuarie pentru toți elevii, iar pe grupurile de părinți, tot mai mulți spuneau că nu-și vor trimite copiii la școală chiar de luni. Dând informațiile pe care le am, cu certitudine că vor fi mulți copii care nu vor veni, vor fi în concedii cu părinții, se vor descurca tradițional românește și vor obține acele scutiri, acele învoiri. Poți motiva până la 20 de absențe pe semestru. Luați în calcul că 20 de absențe înseamnă 4-5 zile. Urmează 5 luni foarte grele și e un precedent fără nicio pauză între semestre. Am luat o decizie fără să o cântărim. Transferurile au fost afectate, alocările pe posturi ale profesorilor acolo unde au apărut posturi vacante sunt afectate. Avem încă de confruntat un val semnificativ de pandemia. Putem să acceptăm că Ministerul n-a putut să ia decizii strategice, dar este evident că pe structura de an școlar nu se mai poate umbla. Elevii care au început școala au fost testați, dar școlile trebuie să primească noi kituri. DSU nu a anunțat când vor fi livrate următoarele loturi. Structura anului școlar nu se va mai schimba, iar olimpiadele de limba română și de engleză ar putea fi reluate. Sunt câteva dintre concluziile discuțiilor pe care reprezentanții elevilor participanți la protest le-au avut cu oficialii Ministerului Educației. Am discutat despre modul de testare al elevilor și noi ne-am dorit mai multă predictibilitate în testare, în aprovizionarea cu teste și cumva în responsabilitatea sau în responsabilizarea părinților de a și aplica aceste teste. Am discutat și despre calendarul olimpiadelor școlare. Ministerul a decis reluarea olimpiadelor școlare care au etapă internațională și scopul principal a fost să asigurăm prezența României sau prezența elevilor români la etapele internaționale. Structura anului școlar care a fost publicată încă din luna noiembrie nu se dorește a mai fi schimbată și cred că nu-și dorește nimeni să mai fie schimbată.